Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Noi suntem familia Mate și eu sunt Paul, Sara. Copiii noștri o să-i vedeți imediat și astăzi o să avem o discuție foarte sensibilă și anume o să discutăm despre divorț. Am zis eu cu mami, o să mergem să avem un timp doar noi doi, fără tine, ok? Sunteți foarte răi, am înțeles asta. Nu suntem răi deloc. De ce suntem răi? Că nu mă lăsau să vin cu voi. Numai puțin că trebuie să-i explic la copiluțul ăsta mic că astăzi nu se poate să vină cu noi. Ce copil? Astăzi vreau să am un timp numai eu cu mami și pe lângă asta vreau să și filmăm ceva. Da, și nu vreau să te mințim. Astăzi mă duc eu cu mami. Deci, Nu mințiți copiii când vreți să faceți ceva fără ei. Au să asculți de Melissa, să asculți de bunica, da? Și de Scarlett, că tu ești cel mai mic, tu trebuie să asculți de toți, da? Scarlett, nu mă lasă cu iepurașul alu meu. Ba da, o să te lase și numai când consideră că poți, nu întotdeauna poți, bine? Păi, o I-ai dat să pe mănânce mine. la iepuraș, i-ai dat apă. Cine are grijă de ei? Sca. Și atunci Scarlett, atunci alege cine are voie să stea cu iepuraș și cine nu. Sca? Eu cu tati plecăm puțin. Unde? Plecăm la un date. Câte zile? Câteva ore, E dragă. obișnuită cu zilele. Da. Yes. Ia să le iau eu pe oreo Tata, de cum aici. mi-ai făcut aici? Să le iau pe oreo de aici. Ia uite. Ce frumos e. Mamă, ce greu ne-a fost să facem interviul ăsta. Să ne adunăm toate gândurile. Mi se pare așa că e și o opoziție în tot. Este un subiect foarte important. Ne ferește, ce din astea mari. Ah, Doamne ferește, stai. Păi sunt acum aici. Stai. A, uite aici. Deci nu pot să cred pe ce m-am pus. Deci nu pot să cred pe ce m-am pus. Ia, vezi un pic. Am pus pe Instagram un anunț în care vă ceream vouă să ne puneți întrebări legate de divorț sau să ne provocați să discutăm despre anumite lucruri legate de familie. Da, atât pe contul meu cât și pe al lui Paul am pus am pus practic, v-am spus vouă să ne întrebați ceva și au fost extrem de multe întrebări și extrem de sensibile, extrem de adânci, extrem de reale. Extreme. Și noi ne-am confruntat cu Da. foarte multe dintre ele, printre care o să le și povestim. Au fost enorm de multe, eu le-am împărțit pe niște categorii. Aș zice că unele sunt din subiectul dragostea se consumă, altul ar fi despre relația între soți versus copii, despre viața intimă, despre bani și despre finanțe, despre certuri, alte probleme legate de divorț, despre cele mai importante lucruri într-o căsnicie și care ar fi și în viața noastră. Și mai avem niște întrebări diverse și avem și multe întrebări legate de înainte de căsătorie, exact. Ca Ce cum să trebuie faci, să fie alesul, cum îți alegi partenerul și așa mai departe, dar asta cred că va necesita un vlog separat pentru că este iar super important. Acum nu ne apucăm noi să dăm sfaturi, Da. dar noi ne spunem părerea bazată pe ce am trăit, experiența noastră și cum ce am vedem noi citit viața și cum vedem Da. real life. Hai să ne prezentăm puțin. Da, deci eu cu Sara formăm o familie de câți ani, iubita? 16 ani anul ăsta. Anul ăsta 16 ani? Da. Suntem de 19 ani anul ăsta împreună. Da, din 2003, de foarte mulți ani. Ne-am căsătorit când eu aveam 21 de ani, Sara avea 19. Da. Primul copil a venit după 2 ani. 21 de ani, a venit Da. la 21 de ani am avut-o pe Melissa, la 24 pe Scarlett și la 30 pe Amsa. Și da, cam pe scurt, să zic asta ar fi în linii mari, niște milestone-uri din viața noastră.
Acum, nu vrem să facem noi pe deștepții să vă învățăm, sperăm totuși că anumite lucruri pe care noi le-am experimentat și anumite lucruri pe care noi le vedem bune sau rele să vă ajute dacă vreți să le primiți, dacă nu... Nu. Noi nu dăm sfaturi acum, necerute, în special. Da. V-am întrebat, voi ați venit cu foarte, foarte multe întrebări, foarte multe, a trebuit să le selectăm, i-a luat lui Paul o jumătate de zi să selecteze și să facă așa un... să le ia cele mai importante și pe categorii, iar să nu fie o ciorbă și așa că hai să începem. Da, bun. Bun, deci să începem lucruri legate de o anume chestie și anume că dragostea se consumă. Foarte, e așa în mintea colectivă, mai ales a celor care nu au experiență pozitivă într-o relație de căsnicie sau chiar de prietenie, e ideea asta că dragostea se consumă, adică la un moment dat te plictisești, la un moment dat nu mai iubești. Se poate ca după 2 ani de relație să dispară toată iubirea, comunicarea, întreabă Larisa. Dragostea trebuie îngrijită, dragostea trebuie crescută, dragostea se schimbă, se maturizează într-un sens bun și dragostea de fapt înseamnă despre celălalt și înseamnă să te pui tu deoparte pentru celălalt, să lupți împreună și știi cum, pe parcursul acestui video, cum noi o să tot răspundem la întrebări, o să vă dați seama că de fapt este un cumul de factori care țin relația împreună, nu este doar ceva că se consumă, adică nu e un sac de făină care s-a consumat la un moment dat. Ce vreau să completez aici este ce înseamnă dragoste. Dacă dragostea înseamnă fluturia în stomac, dacă dragostea înseamnă îndrăgosteala aia de pe moment în care ai impresia că, deci orice și mirosul de picioare, de șosete, ți se pare că miroase frumos. La început. Adică nu vezi niciun defect la celălalt. Ăla e un fel de dragoste și un fel de... Așa a lăsat Dumnezeu ca noi să ne putem uni și să fim atrași unul de altul, dar după aia se duce la alt nivel și alt nivel și alt nivel. De aia dragostea are foarte multe forme și nivele, stagii. Da, dacă noi umblăm după fluturi în stomac și zicem, nu mai sunt fluturi în stomac, nu mai e dragoste, cum ne arată și televizorul, cum ne arată și persoanele publice, în general, că dragostea se consumă. De ce ați divorțat? Pentru că s-a consumat. De aici, până aici a fost totul perfect. De aici avem 2 căi, fiecare pe drumul lui, dar noi ne înțelegem perfect, creștem copiii împreună, cât se poate, adică în pace și în armonie, nu există. Da, 99% eu zic că asta e o minciună. Doar de fațadă. Nu există și nu, copiii sunt... Dar uite o întrebare bună. E aceeași dragoste de la început? Aceeași fluturi în stomac? Aș răspunde eu la asta. E ca și știi cum e cu asta? Am fluturi în stomac, dar am avut foarte mulți și încă mai am. Deci când ți se naște un copil sau să zicem că n-ai copii, dar ai un frate, vezi, abia aștepți să vină bebelușul și vine în brațe și zici, wow, e prima dată când îl văd și îl strâng în brațe, e bebelușul meu. Exact. Fiecare degețel, fiecare... expresie. Da, știi? Ăia sunt fluturi în stomac, atunci e prima dată când... Dar acum când mă uit, după 5 ani, mă uit la Amza, după 14 ani mă uit la Melissa, după 11 ani la Scarlett, e altă dragoste, e o dragoste mai matură. Nu poți să zici că nu e aia dragoste și că nu mai am fluturi în stomac. Nu mai am fluturi în stomac, nu mai am nevoie de copii, știi? La fel și cu asta. Dragostea se maturizează. Numai vedeți, e vorba de principiile pe care noi le avem în viață încât să cultivăm această dragoste, ca să o ținem vie. De cineva pe care iubești, nu cred că te plictisești. Și dacă vine plictiseala... Păi stai un pic, asta, vezi tu... Da, asta e un cuvânt... Cred că plictiseala, adică ce înseamnă? Întrebarea un copil. Ce înseamnă că mă plictisesc? Adică o să-mi placă de altcineva, m-am plictisit acum de ea și o să-mi pleacă de altcineva. Aici intrăm în alt subiect, care cred că puțin mai târziu o să-l vorbim. Dar... Nu, astfel de plictiseală nu trebuie să existe. Totul pleacă din start în care să am ochi doar pentru ea și ea să aibă ochi doar pentru mine. Și dacă noi pornim în felul ăsta, imediat când întâmpinăm o mică problemă, o comunicăm și încercăm să o remediem. Da. Iubita, mă simt că nu-mi dai atenție. Încercăm, nu mereu ne reușește. Da. Deci nu mereu nu ne plictisim. Da. Nu știu, plictiseala cred că e vorba despre unul de celălalt. Gen, m-am plictisit, vreau la altul sau la alta.
despre asta până la urmă. Da. Știi? Și dacă ar veni gândul ăsta, Da. în ani, poate să vină și îl alungi pentru că știi că nu e de la Dumnezeu și nu-i normal. Și nu ți-aduce fericirea și doar pentru că te duci în altă parte. Sunt convinsă de asta. Uite, o întrebare tot de genul ăsta, dar pusă un puțin altfel. Cum de nu ați ajuns în punctul relației tipice când pupicii și atenția pentru celălalt este pierdută? Păi ne propunem să nu vrem asta, să nu ajungem acolo. Nu vrem cu niciun chip să ajungem acolo, adică totul este de commitment. Și știi? cred că mai e un aspect. De exemplu, lui Paul îi plac mângâierile. Mie nu-mi plac atât mângâierile cât îmi place să vorbească cu mine. Foarte mult îmi place să vorbească cu mine, să simt prezent, să fie aici, să mă asculte. Da. Știu. Uite, mă uitam pe net la chestie legată de divorț și am văzut că zice că 73% dintre cuplurile care divorțează spun că problema a fost o lipsă de angajament în cuplu. Adică știi, cuplurile pornesc din prima cu ideea că merge cât merge, știi? Adică cât în mod natural sunt îndrăgostit, mie îmi place să mă îndrăgostesc la început. Cât sunt îndrăgostit, înseamnă că merge. Nu, dragilor, aia nu e treaba. Cât de repede se face un copil după căsătorie? Păi noi ne-am dorit să fim părinți tineri și am decis la 21 de ani, după un an jumate de căsătorie, am vrut bebe. Acum, cu mintea de acum, zic, Doamne, la 20 de ani eram gravidă și lumea era gen, wow, ești gravidă, bine că ai păstrat copilul. Dar eu l-am planificat, adică pe Melissa chiar am planificat-o. Da. Dar asta nu înseamnă că noi vă spunem că voi așa trebuie să faceți și voi. Nu cred că există un timp pentru fiecare cuplu, cred că este diferit. Noi oricum am făcut copil, mai mult fără să ne gândim prea tare. Gen, a fost o din aia, iubi, hai să vedem cum arată un copil din noi doi. Și așa a venit Melissa. Și a venit și un copil cu minte, adică... Mel? Da, a fost cu minte. Bun, și acum, cum vi s-a schimbat relația de soț-soție după apariția copiilor? Uite, pe noi, copilul nu ne-a dezbinat. Nu. Pe noi alte lucruri la noi, da. Au fost problema. Da, la noi altele sunt problema, dar copiii în general, nu. Când o avem pe Mel, la început, pentru că era cu minte, pentru că eram amândoi pe aceeași lungime de undă, foarte important, nu am avut problema asta. În schimb, la Amza a fost mai provocator. Mai provocator. Acum, știți cum e? Sunt copii și copii. Foarte bună. E foarte bună, da. Sunt copii și copii. Sunt copii care sunt atâta de greu de crescut, pentru că au colici, plâng, se trezesc noaptea, părinții poate nu știu cum să se comporte cu el. Sau părinții sunt foarte stresați. Exact, prea grijulii și nu lasă lucrurile așa puțin din mână. Poate, știi, din cauza asta încep să apară tensiuni și zici, vai, n-ar trebui să fac copil, știi? Cum vă păstrați ok atunci când aveți opinii diferite în creșterea copiilor? Da, acolo, asta mi se pare cel mai dificil, cel mai greu test. Da, știi cum e acum, fiecare părinte poate să să facă ceva și să greșească, dar cred că cel mai important este să nu se contrazică părinții în fața copiilor. Da. Adică gen, mama îi zice, n-ai voie înghețată. Și pe aia tata să zică, da mă, dar este cald afară, este frumos, hai mă, lasă să nu știu ce, că n-are nimic. Cred că mai degrabă să vorbim noi și să zicem, du-te totul și spune-i, știi, de fapt așa, dar să nu fie contrazicerea. În cazul nostru, deci noi spunem idealul și vorbim după aia despre noi. Dacă nu suntem perfecți deloc și nu facem asta ca și cum am fi perfecți. În cazul nostru, în general, copiii merg la Paul pentru că el spune da. Și după aia, Paul uneori nu știe că au venit la mine și li s-a refuzat cererea. Dar eu acum știu treaba asta și în momentul în care nu pot să mă concentrez exact, de exemplu, știi cum, vine așa pe șmechereală. Când sunt mai concentrat, când am o treabă, când fac ceva, când vorbesc cu cineva, atunci vin și întreabă, tati, poți să nu știu ce? Și tu zici da. Și eu zic, da, bine tati, da. Știi, nu că nu mă interesează, dar nu stau să o procesez. Deci copiii sunt foarte șmecheri, știu când să pună întrebarea. Și am învățat și în momentul ăla îi trimit la tine. Cum vă împărțiți sarcinile? Considerați că este ok numai soția să se ocupe de copii în casă? Da.
Da. Deci, am avut sezoane și sezoane și noi. Am avut perioada în care Paul pleca foarte mult în turnee și atunci eu eram cu casa, cu copiii, cu tot. Și suntem acum în sezonul în care Paul este acasă, lucrăm împreună și ne ocupăm împreună de toate lucrurile. Da. Adică este foarte... N-ai cum, de exemplu, dacă ai un soț care lucrează ajunge la 6 acasă Seara, de dimineața după și o muncă obosit, fizică și de să-i asta. zici, no, ia-ți copiii, că acum mă duc eu să mă relaxez, știi? Că am stat cu ei până acum. Da. Cred că mai degrabă aș face să, uite, ia copii, să petreci timp cu ei, nu să ai grijă de ei, să faci teme, să nu știu ce. Da. Bun, și acum să vorbim cum ne împărțim noi sarcinile, că ne întreabă de noi. Da. Cum ne le împărțim noi? Păi, în funcție de nevoi. Da. Suntem Când iubi, ne du-te tu, ne că, adaptăm, uite, știi, da. în funcție de zi, de chestii. Și cu bebelușii m-ai ajutat. Da. Da, eu făceam laptele, de exemplu, Sceptic. ne trezeam împreună. Eu făceam laptele și ea îi dădea. Da. Știi? Și stătea la Sau- răgâit. da. Deci el făcea așa Sau cu îl ochii închiși, schimbam. mergea noaptea, făcea lăpticul și după aia se punea la nani și eu stăteam, îi dădeam lapte, îl ținea la răgâit, îl schimba. No. Sau uite, tot ce vine de îngrijit, de astea, de să vezi dacă e bolnav sau nu, sau asta are o chestie pe care o faci numai tu, de exemplu. Da, dar Sau- uneori amândoi. Da, uneori amândoi. Dar să știți că noi doi ne împărțim sarcinile în mod egal și la mâncare, adică dacă e o chestie de hrănit copiii și ea nu, tu nu poți, Da. fac eu mâncare, nu e niciun bai, știi? Acum nu sunt Acum bărbați că care nu, știți, acum că care și nu se fac gătește. și nu trebuie comparate lucrurile, știi? Că unii poate fac alte lucruri, Da, să știți știi? că nici Paul nu a făcut la începutul Da. căsniciei. Nu ai Există gătit. speranță, dragi. Și Sperați, dragilor. Da, nu, lăudați când gătesc Da, ceva, oricât de exact. mic, spune, mamă ce tare, foai, Tu poți. iubi, nu zici, mamă, deci așa gust, mamă, și începe să zică, da, păi stai că fac, stai că mai... Așa a început la Paul. Viața intimă. Uhu! Ok. Am 23 de ani și o relație lungă din primul an de liceu. Ce faci dacă dispare atracția reciprocă? Ăsta iar este un subiect prin care se ajunge la divorț, știi? Da, pe lângă Cred că- problemele de copii, pe cred lângă că- problemele astea cu dragostea se consumă, viața Da. intimă iar e o problemă. Cred În că multe cupluri. atracția asta nu dispare dintr-o dată. Mhm. Deci sunt niște De acord. semnale De acord. pe care tot apar și atunci trebuie să ai grijă de ele și să acționezi. Nu? Ce aș mai Poți să zice mănânci eu, până... da. Ce aș mai zice eu, că atracția în general dispare în momentul când îți lași ochii să se ducă unde nu trebuie. Să compari. Da. Pot să vorbesc, să zic, din perspectiva unui bărbat, da? În care dacă eu nu-mi păstrez ochii mei doar pentru soția mea și încep să mă uit și stânga și dreapta, da? Această atracție începe să dispară. Tu singur te pui într-un context în care nu ar trebui să fii. Și carne-i carne, așa-i făcut omul, este stricat, da, carne-i carne, și o să începi să vezi că ești atras de ce știu eu ce. Dar dacă îți ții ochii acasă pentru tine, îți pui o barieră foarte, foarte strictă legată de la flirtat până la pornografie și de la pornografie până la uitat efectiv pe stradă la persoane de sex opus și nu îți lași mintea ca să facă filme și nu trăiești această atracție doar pentru soția ta, poți să o păstrezi până la finalul vieții și eu pot să vă confirm că sunt foarte, foarte atras de soția mea. Da, păi Acum poate nu era de zis, dar sunt atras, pot să spun, pentru că da, am trecut prin toate fazele astea și știu unde e greșit și asta e. Ochii trebuie să ți ții doar aici. Aia e. Da. Spune și tu din punctul tău de vedere. Păi, nu știu, eu cred că, bine, în capul meu nu există opțiuni. Da. De când m-am căsătorit. Când m-am căsătorit, cred că e și o să fie mai departe, mai încolo o întrebare de genul. Nu a existat varianta aia, poate o să fie altcineva în viața asta. Chiar dacă
nu e totul roz, chiar dacă sunt viațe cu urcușuri, cu coborâșuri, uneori nu ne înțelegem bine, alteori fain. Da, exact, dar nu-ți lasă să existe adică opțiunea. ceva m-a atras la tine, da? No. Și eu, pe lângă că m-a atras la tine, eu știu că Dumnezeu mi te-a dat mie. Pentru că m-am rugat și nu că m-am rugat, că Dumnezeu ne-a pus. Ce Dumnezeu unește, omul să nu despartă. Și atunci nu mai există variante în capul meu sau să mă uit la cineva și să mă gândesc oare cum ar fi. Și dacă ar veni gândul, îl alung. Adică nu-l cresc. Cred că asta e, nu stai în gândul ăla să te începi să-ți imaginezi, să te gândești să... Uite, de ce se divorțează pe motiv de necompatibilitate în sex? Răspunsul ar fi la fel ca celălalt. Trebuie să nu, în primul rând, eu zic că trebuie să nu guști decât o singură dată din acest fruct, care se numește relație intimă sexuală, și atunci tu nu ai cu ce să compari. Asta este o chestie care sună foarte, foarte ciudat în societatea noastră. Și imposibil. Da, nu e. Da, nu este imposibil deloc. Și din nou, dacă îți ții ochii doar pentru soția ta și nu îți hrănești tot timpul fantezia și plăcerea și îți faci filme, ce știu eu ce, și păstrezi acest lucru ca o chestie sacră între tine și soția ta, nu există necompatibilitate. Te compatibilizezi. Poate să existe incompatibilitate, să unul dintre persoane să fie bolnav, să aibă probleme, gen. Da, acum nu pune pe seama bolii. Dar acolo e altceva. Vorbiți despre libertatea în relația de cuplu. Sunt mulți care nu mai cred în monogamie. Na. Vezi, aici este o anomalie. Monogamia este o chestie foarte normală și să sar din floare în floare nu este lăsat de Dumnezeu. Eu am cunoscut foarte mulți oameni la viața mea foarte libertini în punctul ăsta de vedere, în foarte multe relații, și pot să vă spun, și ei, dacă sunt sinceri sau care se uită și la noi, pot să confirme că nu este o relație împlinită. Deci nu ești împlinit dacă nu ești cu o singură persoană toată viața. Împlinirea maximă, eu zic că poți să o ai doar fiind cu o singură persoană și, din nou, ținând viața intimă ca un lucru sacru doar pentru noi doi, ca și soț-soție. Deci asta este o anomalie care duce la moarte spirituală, moarte fizică și sufletească, și boli și pe toate. Lângă toate. Nu, Dumnezeu așa ne-a lăsat și dacă noi respectăm principiile lui Dumnezeu, și El o să vină și o să binecuvinteze. Adică, da. Și iar sexul înainte de căsătorie, chiar dacă este foarte ciudat să auziți asta, nu este din Dumnezeu. No. După căsătorie, atunci, nu. Pare vechi? Da. Pentru ce tu, ca fată, te-ai dărui? Te-ai dărui înainte ca el să te ceară în căsătorie și să se căsătorească cu tine. Și după aia vă mirați că, vai, iubitul meu nu mă mai cere odată în căsătorie. Păi el a văzut tot, a gustat tot, are aceeași viață, pentru ce s-ar lega la cap? Ca să fie un cap al familiei, care să conducă o familie, care să ducă tot greu și așa mai departe. Știi, adică nu mai ai Da, vezi, și tot entertainment, nu tot entertainment, dar marea majoritatea entertainmentului, a videoclipurilor, a vieții de noapte, promovează chestia asta sexuală, știi? Gen, doar plăcerea sexuală, dar plăcerea sexuală în afara relației de cuplu, de familie, de căsătorie, este doar o chestie care pas cu pas duce spre rău. Adică mai devreme sau mai târziu duce spre frustrări și spre neîmpliniri. Ăsta e un subiect poate care ar trebui să vorbim, nu știu, o oră să vorbim din el, care cu adevărat să ne puteți să înțelegeți. Și e ciudat. Și este foarte ciudat, cred că pentru cei mai mulți. Ce să ăștia, bătrâni ăștia care, unde, în ce epocă se cred ei? Dar să știți că sfințenia lui Dumnezeu... Dar noi așa am gândit de la început, iubi. Da, noi vorbim despre era în care trăim acum și cum le prezentăm lor așa ceva. Dar Dumnezeu este neschimbător. El a lăsat lucrurile astea de la început, iar că omul s-a degradat, că lumea asta merge în jos, că păcatul a ajuns la un nivel atât de mare încât nu ne mai dăm seama și la păcat spunem că e bine și la ce-i bine zici că nu-i bine, că asta scrie și în Biblie, că o să se ajungă în vremurile astea și uite că le trăim chiar acum.
Dar nu ne mai dăm seama pentru că vedem, ne comparăm în jurul nostru și nu vedem alte exemple. Adică toată lumea trăiește așa. Ce aveți? Cum să nu fac sex la 15 ani. 17 ani? 15 ani, chiar așa? Și la 15 ani. În fine. Doamne ferește. Da. Și acum o întrebare poate pentru cei care sunt în relație de mai mult timp, cred că ne întreabă cineva. Cum să menținem viața intimă ca la început? O să vorbesc pe șleau. Sunteți pregătiți? Eu nu. Nu? Pe foarte șleau o să vorbesc. Este foarte multă pornografie în viața bărbaților din ziua de azi. Și a femeilor. Și a femeilor, da. Eu aș zice că peste 90%. Din orice fel de vârstă, de educație și tot. Și atunci când bărbatul este prins rob de pornografie, el nu mai are niciun drive ca să construiască atracție, interes și, nu știu, serotonina aia și dorința aia să crească în el. Și asta este o problemă majoră din start. Deci dacă asta am pun eu deoparte, atunci vă spun eu că corpul nostru așa este făcut încât hormonii ne ajută ca să vrem să construim, cum să zic, acel moment fain, intim între soț și soție. Și atunci, și atunci ești ajutat să fii un cuceritor, exact, să mai cucerești pe soția exact, ta ca exact, în trecut, exact, nu doar când vrei să ajungi la o bomboană, gen, exact. Știi? Da. Exact. Asta ar fi, make sense, toate faptele. Asta ar fi, să zic, o chestie care o văd eu majoră. Îți iei timp cu partenerul, să fii romantic. Romantismul este o chestie de bătrânețe, dar romantismul, de fapt, e o chestie pentru toată viața. Și asta e faină să o creiem între noi, să ne luăm momente, să ne retragem, să comunicăm. De exemplu, ca băieți, să nu trecem direct la pasul 2, să ne stea tot mintea acolo, să comunici, să construiești. Și să te gândești la partener, ce-i place lui cel mai mult. Exact. Că dacă te gândești numai la tine, exact, nu este dragoste. Ok, hai să vorbim acum despre finanțe, despre bani, că ăsta iar este un subiect prin care multe cupluri ajung la divorț. Da. Cât de greu a fost financiar la început, cu casa, cu totul, pentru noi? Hai să vorbim din experiența noastră acum. Da, pentru noi a fost greu la început. A fost mai greu decât acum, clar, toate începuturile sunt grele, dar nu am pornit așa având ceva. Am pornit doar cu o casă foarte veche, cu un pod și un grajd. Cu asta pe care am început să o recondiționăm și să o facem și tu îi găsești, un copil, o fetiță de 19 ani cu un băiat de 21 de ani. Da. Deci când ne-am căsătorit, aveam exact, după ce am venit din săptămâna de miere, aveam gata dormitorul și în baie se punea faianța și gresia. Și țin minte că nu vreau să mergem la părinți să ne spălăm, vreau să ne spălăm în curte noi de la furtun. Să știm noi că suntem căsătoriți. Dar cu timpul a venit și baia, apoi între timp am mai terminat și living-ul și astea. Acum eram foarte entuziasmați de noi doi. Deci noi după ce ne-am căsătorit am început să ne descoperim, să trăim ca o familie. N-a fost că ne-am căsătorit, n-a fost că am trăit înainte ca o familie și așa și după aia ne-am căsătorit și am început cu casa. Nu, a fost efectiv, m-a luat de la mama și de la tata, tu de la mama și de la tata, ne-am căsătorit, ne-am dus în noaptea anunții, după aia ne-am dus în luna de miere și ne-am dus acasă pentru prima noapte petrecută împreună acasă și am luat-o de la zero cu entuziasmul ăla unul pentru altul. Și cred că asta ne-a făcut așa să... Bun, dar asta noi acum am vorbit despre cum am pornit noi ca cuplu, dar să vorbim despre financiar, știi? Asta ne-a ajutat foarte mult pentru că a fost foarte greu financiar pentru noi la început. Eu eram foarte întreprinzător, adică credeam că o să mă descurc. Am renunțat la facultate, am zis lasă. Făceam tot felul de chestii, mai făceam 100 de lei, 200 de lei, 100 de euro, 500 de euro, 1000 de euro. Tot făceam așa chestii legate de calculator, de... Tu n-aveai un job stabil? N-aveam, da. N-aveai un job stabil? N-am avut niciodată. Eu eram cu facultatea și
ne făcusem rate la bancă ca să începem să construim un pic. Dacă să n-am avut putem n-am avut bani din prima. Ne-am gândit ori stăm în chirie, ori dacă nu, facem rate la bancă și începem și noi să ne facem amenajăm. o cămăruță, facem o baie și așa. Și aveam o rată destul de mare pe atunci și a fost greu. Dar pentru că aveam entuziasmul ăla de început, pe care Treci foarte peste mulți orice. dintre foarte multe persoane și-l consumă dinainte de căsătorie, am putut să trecem ușor, că să mâncăm. Cum gestionați bugetul familiei? Noi? Zi tu. Păi, amândoi îl gestionăm, bineînțeles, lucrurile mari le decidem împreună, iar lucrurile așa mici, cam le decizi tu, să zic. Da. Suntem împreună. Eu sunt mai, cum să zic, mai cu capul în nori așa, Tu ești mai la larg. lucrurile mici. Tu ești mai larg de mână puțin, eu sunt puțin mai economă, dar în același timp tu ești cu lucrurile mari. Tu ești cu lucrurile mari, eu sunt cu detaliile. Și atunci, nu. Da. Dar ne știm fiecare... Împreună, iar cu bugetul nu am mai auzit că există persoane care au bani separați, soția are banii. E și o întrebare aici. Da. Este normal ca fiecare să fie cu banii lui într-o relație? PS love. Absolut nu. Nu suntem de acord cu chestia asta. Noastră. A noastră, da. Că nu vedem așa o căsnicie. Ne vedem una și atunci suntem una în toate, în bani, în tot. Sau asta, să nu știe soțul câți bani are soția sau soția câți bani are soțul. Asta mi se pare o chestie prea individualistă. Nu vedem lucrurile așa. Dacă cineva face treaba asta și conviețuiește super bine, îi credem, dacă ei zic așa, dar nu cred că este unitate când fiecare soț este cu treaba lui, mai ales la bani. Nu cred. Da, eu cred în gestionarea, gen, tu ești pe partea asta, uite, ai grijă pe partea de mâncare. Da, coșul împreună. Adică sau și eu mai cred în care soțul, să zicem, e un om de business și atunci el are un buget în firma aia, în ce lucrează el, e altceva, să zicem. Și atunci nu vine soția care poate nu știe despre cum se gestionează business-ul acolo să dea cu părerea și să-l facă împreună. Dar în general așa, în lucruri de casă, de, nu știu, mers la restaurant, în vacanță, chestii de copii, astea nu există, banii mei, banii tăi, n-ar trebui să existe asta. Da. Cum gestionați banii în cuplu? S-a întâmplat vreodată ca doar unul din cuplu să aducă banii? E frustrant? S-a întâmplat foarte mult, ca nu doar tu să aduci bani în casă, mulți ani de zile. Dar sincer, mie nu mi s-a părut frustrant deloc. Eu am avut rolul de mamă mulți ani, așa cum vă spuneam, Paul era mult plecat, venea, el era cu jobul, eu eram cu casa și cu copii. Dar între timp ai mai lucrat și, adică ai lucrat cu salonul câțiva ani, ai lucrat la clinică. E fain ca și soția să aibă partea asta în care să producă ceva, mai ales dacă e nevoie, dar dacă nu este nevoie, nu văd de unde chestia asta atât de importantă în care femeia să se simtă și ea că aduce bani, că altfel se simte frustrată. Iar, nu, cred că e o nesiguranță acolo, la urmă nu ți aduce valoare lucrul ăsta, că ești cot la cot cu soțul sau concurența de cât cine aduce mai mult. Ok. Nu, asta e foarte importantă. Da, Eu am avut o perioadă în care mă simțeam așa că ne aduc bani, dar după a trebuit să realizez ce fac. Păi asta ca părinte, ce job mare este ca să stai și să educi un copil și să ai grijă de casă și să ai grijă când vine soțul să fie mâncare și... Da, e spiritul ăsta al lumii feminist în care femeia astăzi trebuie să fie bărbat. Da. Și am avut și partea cealaltă în care am devenit business. Și am băgat foarte tare și cu salonul, cu toate, eram foarte tare pe creație, și nu te simțeai foarte bine dacă stai să te gândești. Bine. Nu? Când te neglijam puțin partea de familie, că n-aveam cum să le fac pe toate, nu că nu mai îmi doream. Și... Da, uite, vezi, acum în timp ce vorbești, îmi dau seama că până la urmă nu e că, așa se face, dar trebuie să existe o armonie, știi? În care ambii soți să se simtă împliniți, să nu se simtă frustrați unul cu altul. De asta e bine să fim atenți, dacă
soțul se simte că poate numai el aduce banii, trebuie să se discute treaba asta cumva, să nu mai existe frustrare, nu neapărat că femeia să înceapă să lucreze, dar să se creeze echilibrul ăla în care... Și dacă femeia are nevoie și ea să lucreze poate puțin, că vrea să mai iasă din mediul de familie sau de copii, de așa, absolut. Cred că e bine să aibă o perioadă în care să-și dea seama și după aia să-ți dai seama că vrei acasă înapoi. Pentru că, nu știu, mi se par super importanți anii cu copiii pe care oricum fug repede. E fain să-i petreci acolo. Și să pui tu ce trebuie în copiii tăi și nu să pună un îngrijitor de la creșă sau... Da, asta este părerea mea. Bun, acum să trecem la un alt capitol și anume ceartă. Hai că aici suntem. Da. Păreți o familie atât de frumoasă și un cuplu atât de echilibrat și fain. Voi vă mai certați sau aveți discuții? Zicem? Zi tu. Da. Și nu suntem deloc cuplul ăla perfect. Chiar dacă nu promovăm cearta și nu este deloc bună, adică nu e o chestie că, bă, n-ai cum să nu te cerți, E un lucru în care ne-am schimbat și în care vrem să ne mai schimbăm până să ajungem la desăvârșire, la perfecțiune, dar mai avem mult, dar lucrăm la asta și... Dar vă mai certați uneori sau vă înțelegeți mereu bine, fără certuri? Din păcate, ne mai certăm. E bine ca în relație sau în căsnicie să mai existe neînțelegeri sau certuri? Perfect, cred că ar fi să nu existe certuri. Certuri nu, să discuții, da. Discuții, să nu existe, știi, ca în filmele americane. Soția trăiește, se gândește tot felul, o macină lucruri și e întrebată de soț și zice, no, I'm ok, honey, și pa se culcă și se gândește și zviezi din alea pe care nu se cunosc cu Da, și nu mai aduce un plic așa și zice, asta este de la avocatul meu, vreau să divorțăm. Adică nu discuți niciodată nimic, nu spui oful și dintr-o dată bubuie puroiul, știi? Da, vă dați seama că și în familie, cu părinții cu care ai crescut, care ți-au dat educație, și atunci mai poți să ai chestii cu care nu ești de acord și nu sunt în contradictoriu. Foarte important, cum le zici, învățăm să vorbim unul cu altul, să nu ne certăm și să discutăm constructiv. Este o diferență foarte mare. Uite o întrebare. În cazul în care apare un conflict între voi doi, cum rezolvați problema? Bun, îmi aduc aminte că la început de căsătorie ne certam foarte mult și țin minte că i-am zis Sarei în mijlocul la o ceartă, i-am zis, Sara, dacă aș ști că eu sunt problema, m-aș schimba și mi-ar fi ușor să mă schimb și în momentul ăla, parcă a venit o revelație de la Dumnezeu, adică sigur de la El era, în care mi-am dat seama, am făcut așa un click în cap, mi-am dat seama că trebuie cu adevărat ca eu să nu întrețin cearta, să nu o provoc și să caut tot timpul pacea. Acum, ăsta a fost idealismul care a venit în mintea mea, dar gândul ăsta a început să crească tot mai mult în mine și să-mi schimbe și mintea și să zic, în relația noastră, asta e lucru pe care încercăm să-l facem. Și anume, dacă unul este slab... partenerul se schimbă. Da, unul este slab, să zic... Cât să te și ceri singur. Exact. Dar să zic, în momentul în care tu ești slabă sau eu sunt slab încât să inițiem o ceartă, celălalt, dacă nu se atacă și să încep să zici, da, mai făcut, da, că și tăcătă, da, că și cel mai bine e să fie doar unul că zice pă-tă-tă-tă-tă și celălaltul, dacă nu zice nimic sau ia totul cu calm și zice nimic, că dacă nu zice nimic e enervant. Da, nu în sensul ăla introvertit, că mă duc în camera mea și mă încui. Nu, dacă nu zice nimic, nu, dar nu întreții cearta. Ca și cum... Mă refer că nu întreții cearta. Da. Deci primul zice păi la a treia oară, gata, băi, ești singur în lupta asta, nu mai te dezamorsezi, știi? Să înțelegi frustrarea din partea celuilalt și că o spune dintr-o frustrare și atunci să încerci să zici, uite... Da. Dar asta e o chestie care eu încerc să o fac, să zic, să o facem amândoi, că nu o fac eu singur, da? Am venit cu chestia asta și dă roade. Adică pe scurt, dacă cineva începe o ceartă, partenerul să nu intre în ea. Când ne certăm, e vorba despre noi. Și dacă ne lăsăm pe noi,
atunci putem să nu mai luptăm așa pentru a avea dreptate. Și la asta lucrez. Și lucrez și eu. Da. Și suntem mult mai Suntem pe bine. un drum foarte bun. Da. Și am ajuns foarte departe în sensul ăsta. Mulțumim lui Dumnezeu. Da, o să ajungem la cel mai important lucru și anume Dumnezeu, dar până atunci hai să mai răspundem și la asta. Uite o întrebare pentru tine, Iubi. Cum faceți să vă împăcați după o ceartă? Păi, la mine funcționează simțul umorului. Știi? Să o dai într-o notă pozitivă și tu știi foarte bine să o faci. Și noi ne împăcăm foarte repede. Da. Deci asta este ceea ce a fost foarte ușor pentru noi, că pe cât ne-am certat de ușor, așa ne-am împăcat de repede. Vezi, dar știi cum e, te împaci repede pentru că cultivi iubirea. Că până la urmă despre asta e, știi? Dacă cultivi iubirea și într-o relație de iubire, nu ținem ranchiună, ar trebui să treacă zile, să treacă ore, Da. să fim tot așa încruntați, tot. Nu, Da. poate și, și de la cuvinte grele, adică și înainte când aveam cuvinte foarte grele unul pentru altul, puteam să ne luăm în brațe. Știi, puteam să ne luăm în brațe, să râdem, să trecem foarte repede peste, știi? Nu. ziceam că ar trebui să citim Corinteni 13, știi? 1 Corinteni 13, în care, capitolul în care se vorbește despre dragoste în Biblie. Și zice că dragostea acoperă totul. Da. Dragostea înghite totul. Și dacă iubești, dragostea adevărată, aia zice, bă, gata, las-o, s-a dus, știi? Nu mai contează. Crede totul. Da. Care face primul pas spre împăcare după o ceartă, neînțelegeri? Care e mai supărăcios? Paul face primul pas și eu sunt mai supărăcioasă. Și tu mai faci primul pas. Da, dar nu, trebuie să recunosc. Da. După o ceartă, seara vă culcați certați? Nu. Nu. Asta nu ne e mai culcăm certați. Da. Ne-am culcat certați, dar Oricum niciodată... de foarte puține ori. Da. Și când ne-am culcat certați, niciodată n-ai dormit în alt pat. Niciodată, indiferent. Asta mai de mult, când ne culcam certați, acum nu mai facem. Chiar nu mai facem. Da. Că îi dăm un prilej diavolului să facă ce vrea din noi. Știi? Nu. Dar nici înainte nu te-ai dus în altă cameră sau în living sau așa să dormi, niciodată. Da, deci asta e o regulă în familia noastră, este că orice s-ar întâmpla, nu dormim separați și N-am dormit niciodată separați. Da, și nu ne culcăm supărați. N-am dormit niciodată separați în 16 ani de căsătorie dacă tu ai fost acasă. Niciodată. Acolo, chiar dacă nu stai, știi, nu-l mai lasă să te ia în brațe. Să lași atâta distanță în plapumă. Și iar, o singură plapumă. Da. Nu două, nu înțeleg alea două, trebuie să stai un pic. Asta nu trebuie să pui neapărat. Considerați că certurile dintre adulți ar trebui discutate separat față de copii? Da. Absolut. Absolut, ar trebui, pentru că îi otrăvim și pe copii. Copiii nu Nu e trebuie destul că ne otrăvim noi. Noi ne certăm, copiii rămân cu cearta, noi ne împăcăm, dar copiii tot cu cearta rămân. Și ei nu înțeleg chestia asta, ce să rămân. Ei rămân cu situația asta negativă și da, trebuie să evităm cât de mult putem, maxim total, nu cât de mult putem, total, cearta în fața copiilor. Da. Aia nu înseamnă că copiii noștri nu ne-au văzut certându-ne. Ne-au văzut, din păcate. Da, din păcate. Atunci când un cuplu se ceartă foarte des, considerați că ar fi bine să divorțeze? După principiul ăsta, noi ar fi trebuit să fim divorțați de foarte mult timp și poate chiar să nu ne fi căsătorit vreodată. Cu siguranță. Nu. Ce ar trebui să facă cuplu care se ceartă este să se schimbe fiecare și să nu se mai certe, să vadă de ce se ceartă. Și soluția este să renunți la tine, pentru că asta înseamnă dragostea. De asta te-ai căsătorit, să trăiești în dragoste. Și în momentul în care te uiți numai la tine și ești centrat pe tine, în momentul ăla apare cearta. Pentru că cearta zice eu și ălalt zice eu. Și pe aia asta înseamnă cearta. Eu. Asta e. Până la urmă, căsătoria, știi ce e? Este să nu mai fii eu, ci să fii el, ea. Și ea să zică el. Asta e căsătoria. Asta e relația aia la care
ne-a chemat Dumnezeu să o avem. Asta. În care eu nu mai sunt despre mine și mă uit la tine și tu nu mai ești despre tine și te uiți la mine. În care suntem unul pentru celălalt. Să ne ajute Dumnezeu. Să ne ajute Dumnezeu. Pe toți. Ce părere ai despre cât de multe divorțuri sunt în ziua de azi și cât de ușor renunță oamenii unul la Tocmai altul? pentru că lumea nu este educată în privința asta. Cred că puțin le se spune, stopează lucrul ăsta. Divorțez de ea și găsesc alta cu o zână sau un prinț și rămân cu dezamăgirea. Asta e părerea mea. Nu cred că a doua căsnicie va fi mai fericită. Divorț. Divorțul. Da, divorțul. Părinții mei sunt divorțați din 2018. A fost oribil pentru mine. Ne-a scris cineva când am pus noi pe Insta. Cred că este foarte greu pentru copii, oricât de puternici i-am crede. Cred că e o traumă. Și cel mai mult suferă copiii. Copiii vor rămâne cicatrizați indiferent la cine e, că e la tata, că e la mama, va rămâne cu rană în inimă. Păi și dacă ei nu se mai înțeleg? Trebuie cu multă răbdare și înțelepciune să se înțeleagă. Lași tu, lasă el. Sau și în viață nu trebuie neapărat când e o problemă, fiecare își spune părerea și se ajunge la un numitor comun, dar în pace. În momentul în care intervine eu țin morțiți că așa este și eu țin morțiți că așa este, da, hai să ajungem la un numitor comun și atunci se rezolvă problemele. Nu se poate. Ce să le spunem noi copiilor, iubire? Ce să le spunem noi Cred că copiilor? trebuie să vorbim cu părinții. Uite că ne spune cineva, tu spuneai că este un trend să divorțezi și a scris cineva că nu este niciun trend să divorțezi ușor. Eu am spus că am anunțat pe Instagram, este un trend să divorțezi, pentru că oamenii renunță foarte ușor și imediat își schimbă partenerul și nu, despre asta. Deci nu e niciun trend să divorțezi ușor. Nimeni nu divorțează de bine ce îi e. Nimeni nu știe de desubturile. Asta așa e. Cred că persoana de aici a trecut prin situația asta, nu am fost sarcastică, dar se renunță extrem de ușor, la asta mă refeream și nu este... Da. Dar știi cum vedem pe media, vedem pe internet, pe Instagram, între vedete, pseudo-modele de urmat, îi vedem că dragostea se consumă, atâta ne-a fost rânduit, am fost împreună și au divorțat și se divorțează și unii și alții și alții și alții și devine foarte normal. Și sunt și persoane care ajung la divorț din disperare. Da. Credem acum, asta, da. Acum noi nu spunem, iubi, că Păi da, nu există cazuri de divorț. Trebuie să explicăm, da. Clar, există cazuri de divorț, dar nu despre asta vorbim. Vorbim despre cât de ușor a ajuns în 2022 ca după ani de relație să zici divorțez. Sau asta niciodată nu ar trebui să se ia în calcul. Niciodată. De fapt, în momentul în care vine cearta, în momentul în care s-a stricat relația intimă, în momentul în care ne-am plictisit unul de celălalt, nu mai sunt bani, întâmpinăm probleme de orice fel, atunci, din fașă, noi să ne punem problema că trebuie să rezolvăm lucrurile, să nu ajungem să lăsăm tot puroiul ăsta să crească și să dea într-o infecție atât de mare încât să trebuiască să divorțăm. Aici este faza. Aici, noi la asta ne referim, că prea ușor se ajunge la divorț și asta cred că până la urmă este și esența videoului acestuia, în care cei care intră într-o relație să nu intre cu gândul că la un moment dat, la fel ca și la ăia de la televizor și de pe internet, la fel ca și ăia
la fel ca și mătușa sau la fel ca și părinții, exact. sau așa o să divorțez și eu, că așa se întâmplă. Nu. S-ar putea. Doar dacă vii cu chestia asta că s-ar putea să divorțezi, păi da, diavolul o să se lupte să divorțezi, cu siguranță. Și o să fie N motive să ajungi acolo. De-aia nu trebuie să existe varianta asta. La bine și la rău și forever. Da. Dumnezeu v-a unit, gata. Și e o luptă trebuie în luptat. dragoste. Trebuie luptat. Da, e o luptă în dragoste la care nimeni care este într-o relație de cuplu nu trebuie să renunțe până la sfârșitul vieții. Pentru că trecerea prin greutățile astea împreună este atât de faină și atât de fain faină neapărat, Nu, toată trecerea, adică ai trecut, s-a întâmplat problema, ai trecut, nu problema în sine. Da. Dar ai trecut și trecerea, când ai ajuns astea, ești mai unit, mai puternic și știi care este faza? Te desparți, și am văzut la foarte multă vreme, la foarte multă lume, oamenii intră într-o relație nouă și după foarte scurt timp apare din nou Același lucru. Aceeași problemă nerezolvată cu tine. Exact. Aceeași problemă nerezolvată cu tine. Și aici trebuie să ajungem noi. Să rezolvăm problema noastră ca indivizi. Eu și tu, fiecare separat, ca împreună să avem o țintă împreună cu Domnul și în felul ăsta să vezi ce căsnicie avem. În ziua de azi păcatul este la culme. Aici să fie clar. Și întotdeauna omul e nemulțumit. În loc să mă mulțumesc cu ce am, pentru că asta e păcatul, văd imediat un prinț care mi se pare, vai, ce drăguțe, vai, ce măgăluitor, vai, ce bine ar fi să... Și ți-a venit gândul și treci la fapte. Îl cucerești, că vrăjmașul te învață cum să-l cucerești și ajungi până acolo să treci pragul și când ai trecut, e foarte greu să remediezi problemele. Deci frânează înainte, nici nu da voie gândului să zici că ăla e mai bun. Dar nici nu există, nici nu ai voie să te gândești varianta de divorț. Practic. Asta e. Și că dacă ai varianta asta în minte, întotdeauna la o ceartă sau îți vine să te duci acolo. Dar dacă nu ai varianta... cum să zic, vrăjmașul îți găsește întotdeauna o variantă. Îți găsește, dar tu trebuie să lupți. Fugi de poftele tinereții. Când tu ai făcut legământul, l-ai făcut pentru totdeauna. V-ați gândit vreodată la divorț? Aici e vorba de noi. Sau mai întreabă cineva mai clar. S-a pus vreodată problema divorțului în relația voastră? Măi, nu m-am gândit. Adică cât de tare m-am certat, parcă nu m-am văzut niciodată despărțit de Sara. Nu, adică chiar dacă ne-am certat, am zis da, dar nu m-am gândit. În schimb, eu am rostit cuvintele astea, dar nu a fost din inimă. Dar mai mult le-ai rostit așa, ca prostii, de nervi și de astea. Cuvinte aruncate. Dar în sensul de să ne punem problema, bă, gata, divorțăm sau ceva, asta n-am ajuns acolo niciodată. Nu, tu nici n-ai rostit. Eu nici n-am rostit. Care este punctul în care nu se mai poate continua o căsnicie? Aici nu ne putem da cu părerea. Nu ne putem da cu părerea. Așa adică putem să spunem așa. Da, ceva. Putem să spunem că ar trebui să pornim cu gândul că nu există punct în care să divorțăm. Dar asta, vezi tu, la un moment dat, un partener pur și simplu vrea să plece sau, știi, dar degeaba ăla vrea să plece și tu vrei să ai familie și atunci nu mai se întâmplă. Sau bătăi sau bătăi sau astea. Acolo iar Dumnezeu știe ce se provoacă toate astea și aș vorbi mai degrabă de ce să facem ca să nu ajungem acolo încât să avem de răspuns la întrebări atât de grele. În Biblie scrie așa: femeia înțeleaptă își zidește casa,
cu înțelepciune de la Dumnezeu, mai ales pentru noi credincioși, nici n-ar trebui să se audă așa ceva, nici n-ar trebui să audă. Cu înțelepciune, cred că orice familie s-ar restabili. Ce părere aveți despre cupluri care se înțeleg mai bine după divorț decât înainte? Cum e? Nu cred în asta. Nici eu nu cred. Cred că e așa o vrăjeală. Superficialitate, adică poți să vorbești superficial despre, uite, să mă întâlnesc cu tine, să vorbim despre pădurea asta. Zici, mamă, ce frumoasă e, ce așa, dar nu ne implică deloc. Adică, Dar când vorbim despre finanțele noastre, da. despre decizii importante despre copii, despre chestii în care putem să avem păreri diferite, acolo vedem, știi, cât de mult ne înțelegem. Dar cu alte cuvinte, când n-ai de-a face unul cu altul, te poți înțelege bine, da. Am ajuns la cel mai important lucru! Și vorbim despre niște principii și vorbim despre cel mai important lucru din viața noastră. Despre o fundație, Paul. Da, despre Practic, fundația vieții. Fundația care poate să te ajute să schimbi. Să nu ajungi la divorț. Exact. Pentru că tu, din propriile puteri, dacă ești o fire vulcanică sau ești o fire introvertită, reacționezi într-un fel. Dar dacă tu îți pui temelia, nu pe tine, ci pe Dumnezeu, atunci se schimbă. Deci ai răspuns la întrebarea ce este cel mai important într-o relație, în a voastră. Relația cu Dumnezeu. Da. Personală. Da. Nu a noastră, deși e foarte fain să fim și amândoi. Mamă, câte întrebări asta cu care este cel mai important lucru într-o relație. Deci dacă ne-ați pus întrebarea într-un fel, să nu vă spărați că n-am citit exact mot cum ne-ați transmis-o voi, dar sunt multe întrebări de același fel. Am cam luat întrebările care se repetă. Care este cel mai important lucru într-o relație, din nou? Da, este relația noastră ca indivizi cu Dumnezeu. Ăla este cel mai important lucru, pentru că dacă noi suntem niște persoane schimbate de Hristos, atunci nu se mai pune problemă atât de mult a certurilor, a egoismului, a infidelității, a dragostei consumate, a problemelor cu familie de tot felul. Astea? Da, pentru că tu din start îți pornești viața vrând să înțelegi ce este dragostea de la propriul tău Creator, care El a venit pe pământ și ți-a arătat cel mai mare gest de iubire de la care tu să înveți. Urmându-l, tu apoi începi o viață prin care tu să înveți ce este dragostea adevărată. Dar dacă tu vrei să trăiești după cum îți spune mintea colectivă a societății, și anume că dragostea se consumă, că e faina aia, că e faina aia, că e faina aia, și nu te hrănești cu adevărat din Dumnezeu, ajungi înșelat undeva, să zicem, ca plutind pe mare, ajungi undeva de nu mai știi pe unde ești și rătăcind așa într-o beznă totală. Deci cred că până la urmă, absolut totul, toate sfaturile, toate întrebările, da, toate s-ar reduce doar la asta. Și adică toate întrebările la care le-am răspuns, dacă le încercăm noi să le rezolvăm, nu țin. Da, este doar așa zugrăvim un mormânt, înțelegi? Sau un sicriu. Noi trebuie să scoatem mortul ăla de acolo sau să înviem mortul ăla, să nu mai existe, să facem curat. Darea de sine. Da. Și asta e că, vezi tu, în momentul în care noi am devenit serioși cu Dumnezeu, în momentul ăla a început și relația noastră să se schimbe cu adevărat. Până atunci am luat așa pe psihologic, știi, pe tehnic. Bă, dai aici, sare piciorul aici, știi? Tehnic așa, zic că bă, dacă tu taci, nu ne mai certăm. Da. Vreau să văd și eu psihologii ăștia care au teorii foarte bine puse la punct, mulți. Da. Vreau să văd și o relația lor în timp, dar profundă. Nu aia ea businesswoman, el businesswoman și se întâlnesc pe iaht undeva și au un date. Da.
Nu, deci e foarte... Nu vrem să generalizăm, să ne Dar dăm nu, eu părerea pot să despre toți, dar Nu, de cred este că în general psihologii care au o părere foarte mare despre relațiile de cuplu, care nu l-au pe Dumnezeu. da, nu l-au Asta pe e Dumnezeu Dumnezeu și... face diferența, Da. Dumnezeu face diferența. Da. Oricât, pentru că noi ne naștem în păcat, ne naștem în eu, în firea păcătoasă care luptă să-și satisfacă toate nevoile de la atenție, toate dorințele să-i se îndeplinească. Până nu scăpăm de asta, n-avem cum. Te mi-a venit Și acum o chestie. Da. Nu există cuplu care să funcționeze perfect în dragoste dacă nu învață fiecare ca individ și nu se repară fiecare el ca individ. Da, dar nu el singur. Nu el singur, clar, cu Dumnezeu, bineînțeles. Dar zic, dacă eu Da. nu sunt schimbat de Dumnezeu, tu nu ești schimbat de Dumnezeu, noi împreună ca și cuplu, oricât am încercat noi toate tehnicile psihologice, nu țin. Pentru că trebuie să fim noi schimbați pe dinăuntru, ca în momentul în care apar provocările, Să-ți să dai știm, seama de unde vin să-ți dai seama de unde vin, să știi cum treci peste ele. și cum le tratezi și de unde Da. vin, ce e în spate. Care este secretul relației și iubirii voastre frumoase? Ăsta ar fi secretul, care nu vrem să fie un secret, vrem să-l împărtășim cu voi și să vă spunem chiar că este cel mai valoros lucru. Dacă ar fi să închidem astăzi vlogul, să zic așa, dacă ar fi să închidem astăzi vlogul și să trebuiască să mai vă vorbim un minut, fix asta v-am vorbi, fix subiectul ăsta. Pentru că da, viața e faină, voi vedeți poate partea văzută a unei vieți schimbate pe care noi o avem. Dar viața asta pe care voi o numiți frumoasă sau de așa, asta n-ar exista și noi știm asta, că n-a existat atâta timp cât noi nu eram într-o relație bună cu Domnul. Vezi, Dumnezeu este un subiect care nu mai este tabu, este lumea spirituală, lucrul. A fi o persoană spirituală este ceva, e tot mai deschis să vorbești, dar eu când mă refer la Dumnezeu, de fiecare dată mă refer la Iisus Hristos, pentru că Iisus Hristos este singurul Dumnezeu, El este singurul adevăr, singura cale și singura viață, este Iisus în El. zice, Și mă refer doar la calea, El. adevărul și viața. Nimeni Da. nu vine la Tatăl, adică la Dumnezeu, decât prin mine. Da. Și dacă sunt alți Dumnezei, cu natură, cu univers, cu așa, sunt alți Dumnezei. Se vorbește foarte mult despre Dumnezeu, dar în contexte de New Age. Asta este o religie a generației noastre care n-ai cum să o caracterizezi, că nu are un lider, nu are o doctrină, o teologie anume, dar este toată discuția asta despre Dumnezeu în sensul ăsta superficial, că tu ești universul, că Dumnezeu există undeva acolo, există un Dumnezeu, dar El nu-ți comunică cu tine, tu n-ai o relație cu El, El n-are nicio așteptare de la tine și ți-l creionezi în mintea ta după cum crezi tu. Și în momentul în care acea imagine despre Dumnezeul tău s-a terminat, s-a consumat, îți cauți altă imagine despre Dumnezeu și te mulțumește și această imagine. Nu vorbesc despre acest Dumnezeu, vorbesc despre Dumnezeul Bibliei și vedem în viața noastră, vorbim din experiență, vedem vieți schimbate după ce am avut o perioadă în care l-am căutat pe Dumnezeu așa prin toate minciunile lumii. Și da, Dumnezeu ocupă un loc foarte important în viața noastră. Cum aveți timp împreună pentru Dumnezeu? Sunt multe întrebări legate iar pe subiectele astea, poate asta ar putea să facă subiectul unui alt vlog pe larg, dar avem fiecare timp separat cu Domnul, discutăm împreună din lucruri pe care le citim în Biblie. Dar noi vorbim despre o relație cu Dumnezeu, Da. nu despre o religie. Da. Nu avem nicio religie, nu suntem în niciun cult, în nicio mișcare, în nicio invenție. Suntem după Biblie. Credem în Biblia în totalitate, 100%, care asta practic este credința. Bineînțeles că avem oameni în jurul nostru, că nu suntem numai noi singuri. Da. Asta e și frumusețea. Dar totul e bazat pe relația Da. cu Dumnezeu care... Da. Nu. Asta e și frumusețea, ce vreau să zic, asta e și frumusețea nașterii din nou, că tu intri într-o familie de alți oameni care sunt ca tine și începi să cunoști și alți oameni și începi să rezonezi și să vorbești despre lucruri care au de-a face cu schimbarea ta și cu urmarea
modelului tău, care este Isus. Bun. Ce principii aplicați în relația voastră? Hai să zicem niște principii pe care noi le-am. Cred că iertarea Da. este Cheia foarte fundamentală. este fundamentală, da. Asta e, iertarea. Și iertarea aia, nu iertarea aia care te iert, dar nu te uite. Iertarea, total. Ce Dar nu ai vezi, vine iertat din niciodată nou. unul la altul. Dar vezi, vine din nou chestia asta. În momentul în care tu te întorci la Hristos și vrei să-ți schimbi mintea, îți vezi greșelile, păcatele, îți vezi cum ești tu de rău de fapt. Și ajungi la revelația că Hristos te-a iertat, că El a plătit pentru păcatul tău. Cum să nu ies tu o ceartă sau o cădere a cuiva de lângă tine, mai ales a persoanei pe care o și iubești, cu care ai și copii, cu care trăiești de 20 de ani? Cum să nu ierți? Asta e, iertarea este un principiu maxim. Ce nu ai iertat niciodată. Ce nu ai iertat niciodată? Nu există așa ceva. Orice trebuie să iertăm. Orice. Principiu, iubirea. Cum poți explica chestia că într-o relație unul să iubească mai mult decât celălalt? Cred că avem momente în care, Da. în sensul de iubirea, când mă refer la iubire, mă refer la te dărui și a fi dispus să nu mai fii tu și să trăiești pentru celălalt. Da. Cred că astăzi pot mai mult să mă las pe mine să trăiesc pentru celălalt și eu pot mai mult decât partenerul meu sau invers și așa, dar trebuie să ne acceptăm pentru că nu tot timpul suntem la... Și odată unul Știi? mai sus, unul mai jos. Da. Adică asta e Cum este sănătos într-o relație? Să pun accentul pe mine sau pe celălalt? evident că pe celălalt. Evident, despre asta e vorba într-o relație. Comunicarea ar mai fi un principiu foarte important. Foarte important. Foarte important, mai ales că știu și pentru tine, dar și pentru mine e important. Da, și pentru tine e Numai important, că, dar eu ca am- bărbat poate comunic mai mult în titluri. Tu în principială. Tu ești principiu. Tu și în proză, tu mai mult Da. în proză. Tu principiu, te da. iubesc. Dar clar că... Te-am iertat. Da, clar că iertarea, Doamne, comunicarea este cheia. Sau în principial, iartă-mă. Deci, nu, Da. stai așa, vină încoace, să văd de ce vrei să te iert, de ce Da. intră în... Nu, e foarte important de comunicarea și în general bărbații au problema cu asta, dar nu, acum nu o să ajungă probabil la comunicarea unei femei, că așa e genetic, dar trebuie să faceți o... Guys, ne-a luat frigul S-a maxim. înghețat. Cred că Uite, și deja vlogul ăsta s-a lungit rău de tot. Vorbesc răgușită. Uite, Acum, mai avem foarte multe întrebări pe care eu le-am pus într-o categorie pe care le-am numit înainte de căsătorie. Ce să faci când vrei să te cuplezi? Cu cine? Cum? Când? Cum e la început? Ce să aia? Cum e aia? Cum să vorbiți? Cum să abordezi? Rușine? Despre relații intime? La câți ani s-ai iubit? Nu știu ce? Considerați că sexul trebuie probat înainte de a te căsători? La voi cum a fost la început? Credeți în relația de la distanță? Cum e să te căsătorești de toate tânăr? astea în episodul următor. Da, mă, hai să facem un episod următor și vă și provoc pe cei care ați rămas până la final și sunteți necăsătoriți sau sunteți căsătoriți și credeți că ar fi potrivit să vorbim despre anumite chestii, lăsați-ne aici în comentarii și niște întrebări sau așa legate de începutul de relație și de căsătorie și da, pentru cei care, să zic, sunt tineri și acum începe să apară în ei, știi, chestia aia, să formeze un cuplu. Deci noi avem foarte, foarte multe întrebări. Deja am înghețat, cred că video e mult prea lung. Dar video e mult prea lung, asta ar face subiectul unui o oră, trebuie să vorbim despre toate întrebările astea. Nu este plus vlogul ce ne mai următor. lasă ei, nu este Nu este vlogul. vlogul Cândva. următor, dar va fi. Nu mai promitem, ca să nu ne ținem de cuvânt. Îl vom face, da? Avem deja întrebările voastre. Da. Ok. Mulțumim că asta până la final. Da. Sperăm că v-a fost de folos, sperăm să Da. învățați din greșelile noastre, din... Foarte multe lucruri aș fi vrut să le spun și mă gândeam că o să le spun în momentul în care am primit întrebările și m-am gândit că o să facem acest video și poate nu le-am spus, dar poate o să mai facem discuții de genul ăsta și sper să fi fost de folos. Ce umila noastră părere
să o zicem așa, în anumite subiecte. Îți mulțumim că te-ai uitat până la final! Acesta a fost vlogul de azi, nu uita să te și abonezi dacă nu ești abonat, să apeși și pe clopoțel ca să primești notificări când punem un vlog și ne vedem curând la un nou vlog. Mulțumim că te-ai uitat până la final. mulțumim că te-ai Serios. uitat. Serios, a fost și lung. Pa, pa! V-am pupat!